ziua. Bună ziua la dumneavoastră. Într-adevăr, aici este dimineața. Cum e în Costa Rica? Păi, depinde din ce punct de vedere. Dacă vii în vizită, pare o țară frumoasă, o țară prietenoasă. Acum, pentru cei care trăiesc aici, personal, mi se pare o țară destul de scumpă. Însă, eu am venit, mi-am vizitat niște prieteni foarte buni. Am găsit niște români vechi cunoștințe care mi-au mai arătat locuri frumoase în Costa Rica. Mă rog, merită vizitate, ne-am propus să vin de Revelion, n-am reușit, am venit acum. Ce e de văzut acolo? Iertați-mă, eu nu am fost și sunt curioasă. Ce e de văzut acolo? Ce e cel mai plăcut, să spunem? Păi n-am apucat să văd chiar așa de multe, că nu-s de foarte mult timp, însă am văzut capitala și o locație undeva la malul, la țărmul oceanului, unde de asemenea locuiesc câțiva români. E o țară pentru turism, este o țară plăcută, cred că merită să vii, fiindcă am departe, probabil că e destul de greu pentru români să ajungă, dar la fel de bine nu. Dacă ar fi să compar cu România, evident că și România este o țară în care se poate face turism și merită să faci turism. Da? Una e să ai litoral la malul Mării Negre, alta e să ai litoral la Caraibe sau la ocean. Bun, faptul că sunteți în Costa Rica, știți că în România a creat o agitație de, păi de nedescris. Am și intrat, să știți că nu, de obicei nu dau socoteală unde plec din țară, dar am intrat pentru agitația din România, pentru că atunci când lucrurile par ascunse, dau naștere la tot felul de scenarii. Așa că m-am gândit că cel mai frumos și cel mai simplu este să intru și să le muresc. Cât mai stați în Costa Rica? Le-am propus să mai stau, nu foarte mult, depinde și de... Eu sunt între două proceduri, două proceduri medicale pe care le fac la Atena. După ce am terminat una dintre ele, am venit până aici să-mi vizitez, așa cum am spus, prieteni foarte buni. Am etapa a doua a acestor proceduri undeva într-o săptămână. Și deci trebuie să vă întoarceți în Atena. Aceea vin acasă. Ar trebui să mă întorc în Atena pentru etapa a doua a procedurilor și după aceea, dacă toate lucrurile sunt bune din punct de vedere al acestor proceduri, vreau să spun, atunci ne vedem acasă și vorbim și alte lucruri care țin de politică, nu doar de locurile prin care sunt eu. Cum evoluează sarcina? Oh, păi da. Eu sper că bine, adică nu sper, sunt convinsă că bine, sunt o ființă extrem de pozitivă, dar tocmai că îmi doresc foarte mult să am liniștea necesară ca în etapa aceasta, o etapă destul de incipientă și în care trebuie să fii foarte atent la ceea ce faci, la emoțiile pe care le ai, sper ca să o depășesc cu bine și să pot să duc până la final cu starea bună pe care o am acum, mă rog, sarcina aceasta. Carmen Hara a fost în direct cu noi ceva mai devreme și a zis că o să aveți un băiat. Da, ca să știți. Eu sper să am doi, dacă tot să fie, sper să fie amândoi, pentru că este vorba de o sarcină gemelară, deci dacă tot e băiat, să fie doi. N-am știut dar acest lucru, sănătoși să fie, cred că asta vă doriți exact, în mod special. Exact, sănătoși să fie, așa zic și eu, da. În acest moment vă lasă medicii așadar să mergeți atât de mult cu avionul, să zburați atât de mult? Nu prea, am făcut o încercare, dar nici nu am știut exact care sunt riscurile. V-am spus încă o dată că contează foarte mult psihicul și eu am un psihic extrem de bun, de puternic, așa, în ciuda tot ceea ce se întâmplă. Nu prea, nu au fost recomandate călătoriile și mai ales așa de una singură. Însă văd că lucrurile au ieșit bine și în pofida acestui drum destul de lung pe care l-am făcut. Aici este liniște, cel puțin aici nu. Da, prietenii la care am stat, lucrurile sunt liniștite. Nu m-am uitat la televizor în România, ca, tocmai ca să nu-mi stric această
stare de spirit extrem de pozitivă. Adică n-ați văzut nici ce a zis doamna Chioveși în conferința de presă, singura conferință de presă pe care a făcut-o? Nu am văzut, am văzut comentariile pe internet și am reacționat la acele comentarii. Eu nu am văzut conferința de presă, mă rog, opinii au fost împărțite. I-am reacționat la acele comentarii și mai puțin m-a interesat ce a zis doamna Chioveși și m-au interesat reacțiile liderilor care conduc țara, pentru că practic aceste reacții sunt importante pentru România. Am văzut care au fost zero. Bun, dar pentru dumneavoastră personal, ceea ce spune doamna Chioveși, de exemplu, eu cred că vă interesează, pentru că zice că, de fapt și de drept, în sistem nu este nicio problemă. Dumneavoastră ați ridicat o grămadă de lucruri legate de felul în care funcționa sistemul. Sigur că așteptăm dezvăluirile acelea despre care ne-ați tot vorbit și să sperăm că le veți duce până la capăt. Că și plecarea asta a fost interpretată ca un soi de a fugi, să spunem, de mai multe amănunte pe care ni le-ați promis. La ce folos? La ce folos? Au venit oameni cu probe. Au venit în România în ultimele zile pe televizoare și adunată și în alte părți. Înțeleg că au fost demonstrații indirect de cum se falsifică probele de către procurorii DNA și nu s-a întâmplat nimic. Faptul că eu, începând din 2015, tot spun lucruri pentru care, din păcate, eu nu am avut probele video, foto, tot ce s-a arătat în media în ultima săptămână, nici nu mai contează, raportat la impactul care cred eu că trebuie să fi fost uriaș al unor înregistrări video în care cineva arată, infractor sau nu, inculpat sau nu, chiar nu mă interesează persoana care l-a prezentat din acest punct de vedere. Mă interesează cum răspund procurorii care folosesc un inculpat pentru a falsifica probe. Iar replica aceasta, știți, eu nu mai iau, nu răspund unui inculpat. Nu merge, pentru că pe denunțurile inculpaților sunt arestați oameni și condamnați, deci nu poți să iei în serios un inculpat când îți convine ție și îți face denunțul pe care tu îl vrei, dar să nu le iei în serios și să nu-i răspunzi atunci când inculpatul acela te acuză de ceva. Deci asta este o ipocrizie, dar încă o dată, doamna Chioveși face ce crede dânsa ca să se apere și văd că iese foarte bine. Nu dânsa este problema. Problema este că o întreagă clasă politică, o întreagă generație de lideri pe care are România de câțiva ani încoace, este la pământ și nu este în stare să pună ordine în țara aceea. Dumneavoastră personal, de exemplu, ați înregistrat vreodată o discuție cu un procuror care v-a închetat? Nu, pe nimeni. V-ați fi dorit să faceți asta? Nu, și nici acum nu-mi doresc să fi făcut-o. Bun, eu nu spun că nu ar fi utile astfel de înregistrări și cine are astfel de înregistrări, cred că ar face bine să le prezinte. Știți cum e, iubesc trădarea, dar urăsc pe trădători. Da, eu n-am făcut-o și nu aș face-o nici măcar acum. Dar dacă am ajuns, știți, tot timpul se spunea, păi nu sunt probe. Dom'le, acum sunt probe și la ce pun, la ce folosesc, la nimic. Da, deci cred că... Adică nu se schimbă nimic, asta înțeleg de la dumneavoastră, că nu vă mai așteptă, nu mai aveți nicio speranță? Nu, eu am speranță că lucrurile se schimbă. Acum, știți, până la urmă eu sunt un singur om. Ce mi se întâmplă mie nu afectează soarta României. Oamenii care se uită la televizor și țin să fie de partea sistemului, doar din frustrarea că toți cei care sunt celebri, toți cei care au bani sau toți cei care au ocupat funcții trebuie să meargă la pușcărie, că ne simțim noi mai bine dacă ei se duc acolo, trebuie să gândească că vor trăi într-o țară în care nu va exista urmă de democrație sau de respectarea drepturilor omului. Ce îi se întâmplă Elenei Udrea contează atât de puțin pentru România. Dar pentru Elena Udrea contează. Pentru Elena Udrea contează. Și de aceea vă întreb direct, cât se poate de direct. Vă e teamă că vă întoarceți în pușcărie, doamna Udrea? Da, până la urmă și din pușcărie se iese. Am înțeles, eu v-am întrebat dacă vă e teamă că vă întoarceți în pușcărie. Eu sunt Elena Udrea și înainte să fi intrat în arest, și după ce am ieșit, și dacă merg în pușcărie, și după ce ies de acolo. Dacă e o diferență, sunteți o femeie sărcinată acum. A, bun, asta este treaba mea. Deci nu asta este problema. Eu sunt un om care cred că poate trăi în orice situație. Deci bucuria aceasta unora că Udrea sau nu știu cine sau să ajungă la pușcărie, eu și dacă mă duc acolo și dacă ești de acolo, tot Elena Udrea rămân. Dar nu știu ce reprezintă ei. Deci nu asta nu este un motiv pentru care să-ți dorești să susții sistemul. Ca Udrea sau X sau Y să ajungă nu știu unde. Nu, asta este, mi se pare, o frustrare care face rău țării în general.
V-ați schimbat cumva și starea de spirit odată ce am ajuns să vorbim despre zona aceasta atât de dureroasă aici, da, în România. În Costa Rica, sigur, lucrurile sunt mult mai relaxate. Este cred o că... țară... Am văzut și aceste opinii, cum că Costa Rica, nu știu, o țară în care poți face orice sau nici pe departe. Costa Rica nu e o țară din Africa în care, nu știu, cu $1,000 de zi, nu știu, președintele țării. Exclus. Este ați trăit în Costa Rica, doamna Udrea? Ați trăit acolo? Știți cum este? Întotdeauna, oriunde te afla, tot acasă vrei să trăiești. Cu Alina Bica v-ați văzut? Da, m-am văzut cu Alina Bica. De fapt, asta a și fost unul dintre motivele pentru care am decis între aceste două proceduri să vin până aici. Aveam și ceva de făcut, dar am vrut să o văd pentru că mi-am dorit să o văd de sărbători și nu am reușit să vin. Știam că nu, că trece printr-o perioadă foarte grea și că nu se simte bine fizic vorbind. Și da, am văzut-o pe Alina, nu locuiesc, în ce stare e acum? Locuiesc cu ea. Din punct de vedere fizic, da, asta sigur mai bine vă spune, absolut, vă spune ea, dar din punct de vedere fizic nu este într-o stare bună. Se mai întoarce? Da. Din câte cred eu, convingerea mea este că da, că se va întoarce. După ce își rezolvă situația în care se află, cred că se va întoarce. Însă se da Dumnezeu să se întâmple repede și bine. V-ați dori vreo secundă să fugiți departe de toate procesele nu, pe nu care doresc. Le aveți? A, să dispară, să se termine toate procesele? Nu, să fugiți dumneavoastră de ele, că există, știți foarte bine, această presupunere, că nu vă mai vedem. V-ați dorit vreo secundă asta? Eu îmi doresc ca în țară lucrurile să intre într-o stare normală. Îmi doresc ca procesul meu să fie judecat corect și de oameni care nu sunt puși acolo să mă execute, nu știu cum e domnul Ionuț Matei. Îmi doresc ca în procesul meu să fie administrate probe, nu să mi se restrângă probe elementare, de un complet de comandă. Deci dacă justiția ar fi corectă și ai putea să ai încredere că în instanță abuzurile procurorilor sunt corectate de judecători, atunci cred că nici măcar nu ar fi existat această discuție între noi. Problema nu este cine dintre care dintre cei care sunt inculpați, nu știu, își doresc să ajungă în închisoare sau să plece, sau problema este de ce se întâmplă lucrurile astea în România și nimeni dintre cei care au posibilitatea, obligația să oprească aceste abuzuri nu face nimic. E o țară anormală. Ce se întâmplă în România este normal și cred că vom avea probabil din ce în ce mai multe reacții în plan extern. Adică am văzut cum s-a reacționat la Bruxelles. Nu, este o nebunie. Faptul că noi am pus Batista pe țambal sau încercăm să o punem după dezvăluirile lui Cosma, de fostului deputat Cosma, nu înseamnă că în restul lumii oamenii au trecut peste ce s-a întâmplat acolo cum am trecut noi. Deci lucrurile astea vor avea ecou și vor avea efect, că au reușit ei acum să închidă scandalul și că toată lumea se face că nu s-a întâmplat nimic, iar doamna Chioveși a ieșit bine și de data aceasta, nu este un lucru care rămâne definitiv, în opinia mea. Există în acest moment și o conferință de presă susținută de președintele României, Klaus Iohannis, care cumva s-a situat de partea Laurei Codruța Chioveși. Ce vă spune asta? Mie îmi spune că toți au așteptat un semnal. Dacă ați remarcat, nimeni n-a reacționat în primele zile. Nici măcar doamna Chioveși n-a reacționat în primele zile. Toată lumea a așteptat probabil să vadă ce spune americanul. Da? Ce mai spun cei care susțin abuzurile din România și sunt de partea acestui sistem pe care, de fapt, la crearea căruia au participat din plin. Cum s-a dat semnalul, cum au venit toți, inclusiv domnul ministru din Japonia, să se replieze? De unde părea un lucru normal, părea că se va merge către sancționarea celor care demonstrat au făcut acele ilegalități, în trei zile toată lumea s-a repliat și au spus ce bine e. Nebunie întreagă. Rămâneți cu mine, vă rog. Nu poți să scuzi un lucru ilegal făcând alt lucru ilegal. Rămâneți cu mine, vă rog. Avocatul Dan Chitic este în platou. O scurtă întrebare pentru dumneavoastră. O să vă prezint invitații și apoi vă lăsăm că așa a fost că înțelegerea, că nu stăm mult în direct.